Bună și bine la un nou episod, eu sunt Răzvi, alături de David, ăsta e episodul cu Ai, ce număr? 3? numărul 3. 3. Bă, nu, 1, nu dar mine că mor. Bă, nu 2, da. 3. Ah. Ai. 1, 2, 3. Hai că nu zic nimic. Mersi. Hai să vezi Arată-le, progresul meu. arată-le, arată-le ce Uite, ai. sabia. Hm? Sabia. Wow. Hai să-ți arăt progresul meu. Am minat un pic off camera. Ok, deci David a minat un pic off camera. Bă, le-ai luat? Ce? Nu, haide să vedem ce a făcut David off camera. David a făcut așa o potecă foarte urâtă. Doamne. Producția asta a fost un proiect ieșuat. Și aici platforma. Și aici a făcut o platformă. Și aici văd că a Băi, minat un pic. băi, ce faci? Băi! Te mor. N-a luat nimic, n-a luat nimic. Pune apoi. N-a luat nimic. Pune înapoi. N-am luat nimic. Pune înapoi. N-a luat nimic. Ai. Pune înapoi. Dă-mi. N-a luat nimic. Tu ai luat comora. Tu ai la ce celălalt le am luat. Ce? Dă-mi înapoi. Ce am luat? Că n-am luat nimic. Băi! Ce fac? Oh, bă! Bă, dă-mi aia înapoi! Ce ți-am luat, mă? Aia de armură, dă-mi înapoi! Bă, muie, de ce fur din chest? Ah! Nu mere space-ul. Nu mergi space-ul? Hai, pace. Așa. Bă, aici replantezi, că ești pe teritoriul meu. Tu te bă de aici. Replantează, că nu ți greu. Da, nu stau până se face sapling. Păi sparge ăla. A, bă, prima un pom era, mă. Păi aia, de aia, chiar de aia. Ba, uite că mai sunt. Hai, bă, că mai sunt. Ba, uite, la portal aici. Ai fost? Da. Mă duc să mă iau niște cobblestone. Bă, ești pe fir? Da, mă. Hm? Da. Mă auzi? Da. Bun. Păi vezi că se plictisesc ăștia noștri. Cine? Urmăritorii? Da. Să ne spuneți cum au fost primele două episoade, dacă v-au plăcut, vă rog să scrieți în comentarii. Dacă ați ajuns până în momentul ăsta, vă rog să scrieți în comentarii. Hoț. Ce să scriem în comentarii? Scrieți în comentarii, Răzvi Hoțul. Răzvi Hoțul să scrieți în comentarii, bine?
Nu mai vorbi cu abonații, că Că ce? văd că nu prea ne răspund. Eu... Au la el. Ce ai făcut aici, mă, mină? Diamante de când putem lua? Adică, Să nu ne mișcăm prea repede. păi, ți-ai terminat casa? Nu. Deci după ce terminăm casele. Să termini într-un fel să faci casa, adică nu știu. Eu am proiect măreț aici. Oricum nu facem noi rost de... Ăsta, cum îi zice noi, rost de enchant ce din alea așa repede. Nu, nu. Bă, ce e aici la casa mea? Frank. Ai prank? Ha. Dar nu ți-am furat din chest. Mhm. Bă, ai spart pe aici. O Era jumătate. munte. Păi e, dar trebuie să pun acum piatră din asta. Ha. Bine. Ce om. Ce om. Zice ăla care fură din chest. Ce Zice ți-am că n-a luat furat? nimic, n-a luat nimic. Ce-am furat, bă, N-a din luat chest? nimic. N-a luat nimic, n-a luat nimic. Da, Și pe filmare. Vreau să-mi dai o țapă. N-a luat nimic, șeful. shine bright like a diamond. Shine like a diamond in the sky. Ce limba ai vorbit? Spaniolă. Ho, ho, bravo. Ce faci acum? Acum fac ferma de sugarcane. Tu ce faci? Minez. Minezi? Deja? Pentru cobblestone. Ți-am zis că am eu. Hai la mine. Nu am nevoie. Hai că ți-l las în chest. Că tu ești ca pușcăriașii. Hai bă că ți-l las în chest. Bă, ți-l aduc înapoi. 5 stacuri. Ți-l aduc înapoi. Mă doare undeva. Nu-l folosesc. Uite, vezi, ăștia ți-s prieteni. Că după aia stră ceva și ca bă, că eu ți-am dat cobblestone. Get over it, man, get over it. Peste ce? Peste... Nu? Of, te așteaptă, ești. Să nu vorbești. Ce frică dacă vin beat. Că sunt nebun de lege. Și
Care e piesa ta Aha. preferată? Sculcă-te. Aici mă duc să mă culc. De fapt, Hai că zi. Poți să intri, gen. piesa mea preferată? Ce? Piesa mea preferată Da. de la Marta Log, slabă grasă. No, ca să înțelegeți ce nivel de înțelepciune are băiatul ăsta. A ta? A mea? Rihanna Breaking Dishes. Breaking Bad? Fain serial. Mersi. Ai văzut? Mhm. Pe tot. Și eu. Bravo. Sănătate. Mersi. Și zi, of, deșteaptă ești. Când sunt gata nu vorbești. Ce frică dacă din dacă. Că sunt nebun de ele. Bă, ia un cheiv aici, mă prind prin el și dacă găsesc diamante, Bă, ca să Sau înțelegeți nu. voi ăștia care uitați la video ce Sau nu. încercăm noi să facem, bă, ia ce să zic. Noi nu vrem să... sau nu. Nouă ne place mult experiența, știți? Da, Și nu vrem să ne aruncăm așa mult în acest... în descriere mai multe detalii. Aveți mai multe detalii în descriere. E golă descriere. Hmm? E golă descriere. Dar tai partea asta, bine? Hai că tai partea asta. Tu cine mă crezi, mă? Au că hai că tai partea asta. Era o glumă. Bine, mă, bine. Că nu prea ai cules-o. Am vrut să zic că amuzantul clasei tu ești. Nu prea ai cules-o. Nu prea ai cules-o, Nu zis. prea ai adulmecat-o. Vă mulțumim că uitați la video. Să nu mai Oh. faci intro de alea. De ce? Surute. Așa îmi plac. Nu mai ești la modă. Nu mai ești la modă. Ups. Nu prinde nu prinde Nu, video. nu o să facă views, zi. Nu o să prindă. Fuck. Lasă, bă, aie, nu o să prindă, nu o să prindă. Cum a zis Marius. Voi scrieți în comentarii ce vreți, noi ne jucăm și ce prinde continuăm. Să-ți vorbi adevărat. Hoță nu Brawl Stars, cât loți nu Brawl Stars? Încălțăni. Încălțene, că să joacă toți copiii. Tu. Am găsit un kill din greșeală. Au că din greșeală. Păi minam. Bravo. Eu fac o mină din asta mare, gen. Of, deșteaptă ești. Zâmbeat nu-mi vorbești. Ce frică dacă mi-mi dă.
Vai, câta mină am găsit, dar nu intru. Nu intru. Tu nu mai să te pic. Mm, Să te pe gânduri. da. Sunt nebun de legat. Fă deșteptă ești. Nu sunt bine, nu vorbești. Uh, Lampa, cum se face? Cu chain-uri? cu Iron Nuggets. Ah. Hai că am spart Return Coffee. Hai că spar și eu încă unul. Fi-mi beat. Sunt nebun de legat. Și... Ah, da, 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 da. Mm. Da. N-am crezut că o să fac așa ceva, jur. Ce? Hai, fraierie. Ce? Nu le adulmeci un pic, am. Da, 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 da. Nu le adulmeci. Da, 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 da. Târziu, acum târziu. A ta la atri să-mi bat piciorul. Friendly fire. Episodul trecut l-am lăudat pe ăsta, că joacă la ieri, nu la un alta. Degeaba ți-am lăudat. Acum îmi dau seama de fapt. Aha. E, Deci așa să treaba. mhm. Mhm, Mi-e rușine cu tine. mhm. Înțeles. De nu să tu abonați. De nu să-i tu abonați niciodată. Ce ciudă mi frate, cream că o să am și abonați ca tine, să fiu și eu Nu o să ai viral. niciodată. Fuck. Cu atitudinea asta nu o să. Bă, nu mai vorbi așa. Vorbește frumos. Se uită copiii, Marius. Marius. Moare copilul. Cât am pus? 1, 2, 3, 4, 5, 6 la 7.
fost ăștia? Și spune-ne ce planuri ai de viitor. Să mă omor. Tu? Da, Culcă-te. suntem pe YouTube, frate. Ți-am mai zis, suntem pe YouTube. Lasă că oricum nu suntem monetizați. Ia mă, dar pe eu să vină ăștia de la Dicot după tine, știi, nu? Să vină. Gata. Culcă-te. Bă, n-ai replantat. Ba da. Bă, să nu te mai prind aici. Hai, Înțeles? Sictil, hai, Sictil. Sictil? Sictil. Aia ce-i? Nu te văd de aici. Sictil. Nu te văd de aici. Sictilul ce-i? Bă! O să termin. Hai Sictil. Hai, Ceva cod. Ceva, e cod pentru ceva? da. Sim. Oprim filmarea la Hai Sictil. Ca speed la Green Apples. Oh, no. Green apples. Și pui outro. Pam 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 pam. Bă, de nu-mi fac un din ăla. La început de video. Dar pe sigur sunt de alea. 100%. Pui numai numele. Îi pui numai numele și Pam pam Face pam out. pam. Nada não apetece, nada te pensar para nós. No, no, no. tu. Sau cum era aia cu... Nu mai știu. La Rafael. Te uitai la Maxial TV la Custom Subs. Da. Zic când a făcut episodul 100. Ce fain a fost. Nu știu. Nu mai știi s-a dus pe... Făcut mapă de șmecheră. Bă, mai știi cum Alea. făcea? Bă, Alea TCR-ul erau făcute. Tot aceleași. Mini survival de nu m-a săturat de mini survival. Știi? De care bă, dar era unele mape de la horror faine luate de pe internet. Bă. era frică să mă uit. Du-te, bă, ce fain erau. Bă, deci erau tare rău. Dar tu mai știi picul la Minecraft, alea cu Herobrine. Ce? Nu știi că A, da. ăia Da, de da, da. no-name-ări ăia de făceau, bă, ce fac Ia, făceau ia. așa. Hai ce mă uitam la ei. Uai, ce trăiam prin ei. Știu că era, ai. Nu știu, unul cred că în baia de la de zăpadă, știi? Ua, da. Și gen, stătea la, cum îi zice, la ceva șemineu Yeah. și a apărut Herobrine la geam. Unul Herobrine. Odată așa prost eram că nu știu ce am căutat pe YouTube how to summon Herobrine. Ai, da. Și am dat foc la pădure și n-am știut foc toată pădurea atunci, știi? Am dat foc la un copac. Am luat foc toată pădurea, am zis că Herobrine a intrat pe mapă. Ai, te-ai speriat, te-ai aruncat uite la gunoi. Mă jucam cu Lisa. Îi. Ce o să zici să copilul ăsta e nebun la cap. Apoi nu știa cine e ăla. Uai, nu și cred, eu mă, mă jucam cu Ralu și cu Ana pe Pocket Edition, bă, ce fain era. Ai, Ce fain era. era fain. Fiți pe Și-am- același Wi-Fi. Pe același Wi-Fi, așa fain era. Stăteam cu nopțile, bă, omule, și ne jucam.
Doamne ferește. Bă, ce-o trecut timpul, frate. Îți vine să crezi. Da, Ce bine am ajuns să zi. da. Bine rău. Mai bine nu se putea. După vocea mea îți dai seama. No, no, no. Bă, nu știu, mie îmi place mult. Bă, de cât timp ținem filmarea ca să nu facem prea lung video? Nu știu, uite-te. Păi nu ies. Dă-i alta, mai pulă. Chiar că îmi filmează. Și unde văd oare? Numai la gata văd. Ah! Ah! Ce? Ba nu, de 26 de minute. Hai că stai video mai lung. Special Edition. Păi nu, no bun. Ca să înțelegeți ce planuri avem. Deci, ca să nu ținem oamenii plictisiți. Acum, nu, așa e începutul de serie. Mai nimic nu se întâmplă. Bă, mai știi când erau videoclipuri? Bă, erau unele faine și unele urâte. Nu mă uitam la ele. Yeah. La unele videoclipuri nu mă uitam. Mai scrieți în comentarii ce vreți să facem. Știi că nu vorbești cu nimeni, așa-i? Da, aș vrea că și vocile e ceva. Ah, cu vocile. Nu, vocile au vorbit acum. No, no, no. Mai pe scurt, eu vreau să-mi fac casa din sprâs. Din sprâs. Bă, și eu. No, copycat, am zis primul pe video, du-te în puii mei. Ți-am zis off camera. Haha, bună asta cu off-camera, dacă nu e pe video nu există. Nu e adevărat. A, deci n-a viață socială? Sau ce dai de înțeles? Dacă nu e pe video nu există. Mm. No, no, no. Mi-ai răspuns la întrebare. Mamă, câte emeralde sunt aici, frate. Și cât gold? Păi, tot col ca col la emeralde, așa multe. Și Dark Oak mi-ar trebui, frate. Și pretenții, mă. Bă, dar tu ai și pretenții, mă, la gură, mă. Păi nu, mă, să iasă seria fain. Cu tine nu zic glumă, mă. Am luat top 3 stacuri jumate de E gold. bine, mă, e Ajung? bine, e bine, e Ajung? bine, e bine. Să mi le aduci. Da, da. Acum chiar mă gândeam. This 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wow. No, no, no. Faină piesa aia. Da.
Încep să mai cadă câte un pom. Să mai cadă câte un sampling. Deci acolo replantezi de la mine, nu am înțeles. Țețele Am le-am înțeles. plantat. Ți-am spart unul, am plantat unul. Respect. Another one. Hmm. Cam puțin. Cam Cam puțin, puțin măi frate. ter. Cam puțin ter, băi frate, băi. Hai bă, mai dăm un sampling. No, no, no. E noapte, dar nu-s la pat. Deci, Nu, că acum am venit la pat. Te mai ți frică de zombie, mă? da, mă. No. Hai să vedem cum fac. Ce până îți trebuie 6 lână să faci carpet. 6 lână să faci carte. Carpet. Cum pula mea? Cu două, mă. A, două. Una lângă alta. Uite-o. Da, tu ești prost. Uite-o, nu mai zici. Păi Du-te-o. dacă zic te superi. Du-te-o. No, no. Na, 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 no. Câinii latră, ursul. Corect, David, felicitări. Mersi. Se... Eu nu știu unde l-am găsit pe copilul ăsta. Hai. No, no, no. Hai, s-o pierdut porcii, mă. Puți porci. Tu vă porci să vă fut. S-o pierdut porci. Hai, mă, ba pula, mă, voi. Ce frumos vorbești. Să nu mai ajut pe live. Pe live. Pe videoclip.
Bă, să uită copii mici, mă. Are în pula. Bă, Bă, sper că nu se uită Sebi. păi Sebi se Sebi, n-ai uită. auzit bine. Sebi era fanul nostru numărul 1, știi când e ziua lui? Când e? Sâmbătă. Am să... Să-i zici. Îmi dai numărul țuțu, mi-l dai sâmbătă. Haide, porcușori. Așa se vorbesc. Oh, mă. Băi, dar așa nu-și normal, mă. Urcați. Urcam aș. Așa, mă, hai. Captura fraierilor. Așa e zis și la copiii aia din pivniță, nu? Nu, că ei nu merită să vorbesc. Nu merită să-mi iau de glasul. Ei nu merită să vorbesc. Cu ei nu merită să vorbesc. Mm. Hai. Pii din pivniță? Mm? Le-ai mai dat de mâncare, că era rândul tău. Cum adică? Hai mă, iară! Să mă, că-s obișnuiți. Săraci. Era rândul tău. Eu nu mă duc să le dau acum. Dar e bună mea să rab de foame. Bă, ți-am mai zis să nu mai vorbești așa. Lasă mă, că Că ce? se mai întâmplă. Ia. Crezi că nu le știe, Sebi? Nu le Ui, știe. Nu le știe. normal că nu le știe, bă, cum să le știe? Crezi că e zvorul ăla de-l învață la prostii? Ar trebui să fie. Bă, ți-am mai zis că când filmăm... Și ăla e. Ți-am mai zis că atunci când Și ăla e filmăm... parte din viață. Foarte importantă încă. Apoi ce că am vrut să-l învăț pe impostorul prostii și el... Impostorule, dacă te uiți pe acest... acest Nu vreau videoclip... să înveți. Hmm? Nu vreau să zică. Mm, nici nu mai știu ce a vrut să... ce-a făcut. Dar nu mi-am amintesc. Impostorul e light, frate, e light. Mm. Că le învățăm noi. Ia. Trați. Au ajuns să scăpa. Păi, Am credeai că o să scap de mine? experiență. Credeai că o să scap de mine? Pun și porci și vaci în aceeași. No, no, no. Cam foame. Îți cam foame? În viața reală? Da. E cam rău. Bă, știu eu, frate, aștept să vină sora mea ca să... Bă, ce rău arată casa mea, bă, omule. Haideți, văcuțelor. Bă, dar numai când faci cu animale ce vorbești? Oh, no, O să var focul. prea basic. Ce? Casa mea nu știu ce să-i fac. Mm. Mm. Nu cauți pe Google. Mm? Să nu cauți pe Google. Nu caut. Vezi că dacă îți faci casa de pe Google, îi fac poză și caut pe Google. Nu fac, bă. Arată rău de tot, mă, tu înțelegi? Nu ești creativ. Păi Mai dacă creativ. consum într-una...
Hai bă, că iasă porci. Tu vă gura voastră să vă fac încă. Băi și porci. Hai aici mă, hai aici mă. Aici mă. Câți. Intră în... O mai ieși doi. Treci. Ăla-i bă, i-am băgat. Mă duc să văd, mai este marfa. Bă-ți dea un Tatiana. Ce? Cum? Păi au bărbații de sub nas. A, știu ce fac, mă, știu ce fac. Ce faci? Taci! Tu nu vorbi. Ah, De ce s-a stricat seria? iară pilligeri. Fă-te-vă gura voastră. Vezi, poate îți dă ceva mai bun acum. Să nu mă moare. Bă, n-ai să-mi dai niște aer. Hm? Ce? Nu te-am auzit. S-a întrerupt. Hai să-mi dai niște aer. Bă, ce rău te auzi, mă. Jur că nu aud bine. N-ai semnat sau ce? Oh, mă cam dovedesc ăștia. Mă descurc, mă. Bă, dar ăștia îmi dau predict? Bă, îți dea un Tatiana. Hai că am bătut pe la șmecher, mi-a dat pe domă în 4. Ce ți-a dat? Pe domă în 4. Hai mă că-ți dau aia. Nu mai intră, mă. Cât îți trebuie? 3. 3? Mhm. Na, hai. Hai, win. Da, de 3 stack-uri de cobblestone. A. Să nu fie. Am două stack-uri și încă 5 shop. E ca bine, să nu e mă mai bine, e întorc. bine, e bine, e bine, e bine. Îți dau mai... Ai în ce este, mă, că E ți-am bine, e lăsat. bine, e bine. Am Bine, pornit așa. și să nu mă mai întorc din drum. Au ce trade facem. Să trăiești. A făcut plăcere. Mersi. Ar trebui să facem un pod între... Ia. Oare e mai profitabil să fac cu stone cutter sau? Cred că aici terminăm episodul.